Bună seara! Acest produs se numește Puffer. Este un produs ce vă poate ajuta în experiența noastră fotografică. El are ca obiectiv difuzarea luminii în spațiul în care dumneavoastră fotografiați, lucru pe care blițul aparatului nu îl poate face singur. În condițiile în care dumneavoastră nu doriți să folosiți un bliț de categorie profesională, un bliț de categorie semi-profesională, puteți folosi acest difuzor de lumină care să încălzească mediul în care dumneavoastră fotografiați pentru a obține niște rezultate foarte bune în condițiile în care doriți să realizați un portret, o fotografie de interior, o fotografie de grup. Fără ca blițul camerei, care nu are capabilități foarte mari, să poată arde imaginea. Acum putem face un demo în acest sens. O demonstrație cum se poate folosi, utiliza acest Puffer. El este compus din două elemente. Difuzorul, dintr-un plastic special, și sistemul de prindere de atașare pe cameră. Are posibilitatea de a fi reglată în funcție de camera cu care este utilizat, pentru a putea sta la nivelul blițului camerei respective. El se montează pe patina de bliț, fără niciun fel de sistem special de prindere. Și apoi, pur și simplu, încercăm să facem un portret cu acest Puffer și unul fără, ca să vedem diferența dintre imagini. Folosim niște setări automate, în speță setarea portret. Acum am realizat o imagine folosind acest Puffer. Vom realiza o altă imagine fără difuzorul de lumină. Diferențele sunt mai mult decât vizibile. Pufferul vă ajută la un preț minim să vă îmbunătățiți performanțele video, să realizați imagini de cea mai bună calitate folosind blițul intern al camerei. Este un obiect mic care poate fi transportat ușor, special